Mâine sus. Și acum ne învârtim ușor. Și partea cealaltă. Invers. Bun. Și acum ne oprim. Bine, mai mișcă. Mai să oprim un pic. Și acum iar bine, mai mișcă. Mai repede oprim, da? Mai să oprim un pic. Și acum iar bine, mișcă. Vai, ce poze frumoase. Bun. Vă știți să țipați? Da! Dați așa, că se facem într-un mod organizat. La 2, 3 și eu să vă zic să țipați și o să țipați până vă arăt palmele așa, da? Când vedeți palmele așa, ce faceți? Nu, mă opriți din țipat. Da? Bun, facem. 2, 3 și țipăm. 2. Doar atâta puteți. Stai, un pic, organizat am spus. Atunci acum nu mai ții. Tu doar te faci că ții. Da? 2, 3 și... Foarte bine, ia să vedem. Vedeți? Pică frumos cu animale, ca mai chemat. Facem o linie acolo, linie, capula. Haideți acolo. Suntem complet acolo. Nu punem la tehnicat. 5 spate. Haideți așa. Suntem începem. Nu punem la pe nimic. Spate, plecăm de acolo. Bun, cadeți? Hai să fac cunoștință acum cu cel de-al doilea prieten al nostru, se numește Casey. Cum v-am zis, este computerul de bord, el este dresător și el nu trebuie să supărați. Dacă voi atingeți calculatoare când eu nu vă zic, Casey se supără și ne păstrează spațiu mai mult decât trebuie, da? Avem grijă să nu ne supărăm pe Casey. Și acum, Casey, de exemplu, ne va deschide și ușa. Cu o comandă vocală, îi zicem, Casey, te rog frumos, hai să scoate părinții afară și să-i lăsăm afară și noi să plecăm în spațiu și să închidem ușa. Și Casey ne închide ușa. Am o idee, mai bine, hai să încercați să vă spuneți, Casey, te rog frumos să închide ușa, stați!